Bun venit tuturor la un tranzit important al planetelor începând din luna iulie. Bineînțeles, acum avem tranzitul lui Mercur. Am luat de fapt ca exemplu harta de pe 27 iulie 2026, dar Mercur este retrograd de pe 29 iunie până pe 24 iulie, ceea ce înseamnă că are o mișcare oscilatorie. Deci, de fiecare dată când oscilează, înseamnă că nu vom lua deciziile respective, ne vom întreba de 2-3 ori același lucru, după care iarăși revenim la ceva din trecut. Să spunem că doriți să vă schimbați jobul. Veți încerca să găsiți un alt job, după care iarăși vă întoarceți că poate e mai bun acel job. Ăsta este, de fapt, un exemplu pe care vi-l dau. Bineînțeles că ceea ce veți vedea cu Mercur retrograd se repetă ceva de nenumărate ori sau posibil să repetați o mișcare pe care o faceți sau un loc anume unde mergeți sau pur și simplu să vizionați ceva care prin repetare este de fapt revenirea la ceva. Asta înseamnă o mișcare oscilatorie. Eu le spun în momentul în care avem o planetă retrogradă, este ca și cum a venit un copil care vrea să atragă atenția și pur și simplu face o năzbâtie pentru a atrage atenția. Și atunci trebuie să ai ochii în 4 direcții pentru a vedea ce se întâmplă. Asta face o planetă retrogradă. Dar acum ajungem la ceva important. Saturn retrogradează de pe 26 iulie până pe 10 decembrie, adică pentru 138 de zile în Pești. Și acest lucru este mult mai important. De ce? Pentru că este planeta karmei, a disciplinei, a lecțiilor dureroase. Și aici înseamnă că trebuie să vă reevaluați responsabilitățile, să vă restructurați scopurile pe termen lung, pentru că Saturn vorbește de un scop pe termen lung. Și, bineînțeles, fie că ne dorim sau nu, să știți că se finalizează cicluri karmice incomplete. Se închid situații poate care până acum mulți dintre voi ați tărăgănat, dar sunt Saturn retrograd, se reia acea problemă și va trebui să fie închisă acea problemă. Faptul că este retrograd în Pești, asta înseamnă că mulți dintre voi poate mergeți către o introspecție spirituală, închideți capitole vechi care nu mai funcționează și toată lumea încearcă să-și recâștige pacea interioară, liniștea, prin tăcere, răbdare și toată lumea, bineînțeles, că își dorește să revină în liniște și pace. Evenimente speciale cu Saturn în Pești, cei care ați vizionat primul videoclip în momentul în care a fost postat când a intrat Saturn în Pești, în 2025, Saturn stă 2 ani și jumătate într-un semn zodiacal. Cei care doresc, veți avea linkul fie în descriere, fie în primul comentariu, cei interesați de astrologie, de astrologia vedică, dar în general trebuie să luați informația generalizată pentru mișcarea pe care o face planeta respectivă. În plus, mai aveți pe linkul de la evenimente sau pe blogul meu evenimente care vor veni și evenimente care le-am pus chiar din 2025. Fiecare postare are o dată anume și vedeți de când sunt ele postate și care este de fapt predicția respectivă și ce se întâmplă astăzi, pentru că are de-a face cu ceea ce se întâmplă astăzi. Veți avea linkurile respective tot la fel în descriere și, bineînțeles, în primul comentariu pentru ușurința voastră.
Pe 7 iulie este o pauză geopolitică care de fapt duce la ceva major și o veți vedea mai târziu. Pe 11 septembrie 2026 va fi o renegociere, pe 7 noiembrie o extindere a conflictului și dacă tot vorbim de iulie 2026, vreau să știți că pe 4 iulie 2027 va fi ultima zi în care se va negocia terminarea conflictului, care de fapt va fi și ultima zi în care cade diplomația, pentru că vor fi foarte multe discuții secrete și, bineînțeles, poate că unii dintre voi veți vedea la momentul potrivit că din Middle East este o escaladare către o tentă atomică. Până atunci mai este cei care doresc într-adevăr să fie departe, unii dintre noi să fim departe de aceste predicții, este bine atunci să mergem pe o gândire pozitivă, dar tot ce este scris, așa cum ne este nouă scris în harta noastră, nu este doar un calcul tehnic, harta voastră natală, la momentul potrivit se întâmplă. Credința în Dumnezeu este cea mai puternică. Credința în spiritualitate. Acum trecem la ale noastre. Saturn este felul de a depozita sau depozitarea, să-i zicem. Și o formă foarte simplă de a depozita în casă este, în primul rând, frigiderul. De ce? Pentru că acolo depozităm mâncarea, iar luna este sistemul de răcire. Deci, din start, vi se dă mesajul să consumați mâncare sănătoasă, pentru că Saturn are de-a face cu o mâncare învechită, să-i spunem. În plus, vreau să știți ca mic secret că tot ce ține de snackurile acelea sau de fructele naturale, în ghilimele, uscate, printr-un proces anume zaharos și cu adaos de conservanți. Să știți că am lucrat în această industrie a fructelor și știu cum se fac. Deci chiar dacă o vedeți voi că scrie perfect natural acolo, pentru a-i rămâne din umiditatea și uscarea respectivă se adaugă, plus conservanții respectiv pentru a nu se strica. Conservanții au de-a face cu Rahu, nodul nord al lunii. V-aș ruga să nu le consumați, pentru că în momentul în care voi consumați produse a lui Saturn, uleiul de susan, când consumăm aceste produse, de fapt noi îl activăm pe Saturn. Ce este bine să faceți? Să donați produse care țin de Saturn și mai ales sâmbătă. Am să vi le las în comentariu în mare ce ați putea să donați și când puteți să le donați. Pentru că nu este neapărat să o faceți pentru că vreți să, bineînțeles, toată lumea vrea să nu aibă obstacole în momentul în care retrogradează Saturn. Dar lucrul acesta este bine să-l faceți oricând și în fiecare sâmbătă. Este ca și cum ați face o pregătire. Și am să anunț cu această ocazie că în momentul în care Saturn retrogradează, în momentul în care voi avea consultații private, să știți că chiar dacă vă dau remedii și remedii importante, nu se fac remediile pe Saturn retrograd. Toate remediile se fac înainte de retrogradare. Deci cei interesați, vreau să știți că nu puteți să faceți remedii pe un Saturn retrograd. Saturn este planeta karmei. Odată ce este activată, fiind în pești, da? Privește peste umăr în ghilimele în Vărsător. Și în Vărsător îl avem pe Rahu, unde este nodul nord al lunii, care de fapt face axă 180 de grade cu Ketu,
nodul sud, care se află cu Venus în Leu. Vedeți voi, aici este un impact extrem de major pentru că Ketu, care este nodul sud al lunii, se află într-o anumită constelație numită Maga. Maga este o nakshatra, constelație a nobilimii, a regalității, da? Și Ketu va sta aici, de fapt stă aici de pe 29 martie până pe 5 decembrie. Împreună cu Venus, în momentul acesta, până când, deci Venus va sta aici până pe 4 iulie, nu, Venus va sta de fapt în Leu de pe 4 iulie până pe 1 august 2026 și asta înseamnă că veți avea de-a face cu oscilări în relații. Venus va intra în Fecioară pe 9 august 2026, când părăsește de fapt această conjuncție, să zicem. Ketu acționează de fapt ca o resetare cosmică, să-i spunem în ghilimele. Te face să te desprinzi de un trecut karmic care pur și simplu te-a înrobit și vrea să-ți trezească în tine spiritualitatea, în loc de o recunoaștere superficială. Venus și Ketu, când Venus, adică iubirea, se întâlnește cu Ketu, detașarea, există posibilitatea ca toate relațiile să fie încercate. Te vei simți împins, dar și în retragere. Ce-am spus un pic mai înainte cu oscilarea. Deci în orice tip de relație, adică fie îți dorești o iubire intensă, fie îți dorești independența, fie vrei spațiul personal. Așa se va manifesta. Chiar vă rog să-mi lăsați comentariile în momentul în care va începe această conjuncție, deci de pe 4 iulie până pe 1 august. Să vedeți ce se întâmplă în viața voastră și cum luați această mișcare. Este, de fapt, o conexiune karmică care, de fapt, te împinge să deschizi ochii la realitate. Pentru că acum inima, iubirea, va spune multe. Poate că unii dintre voi veți realiza că nu aveți ce căuta în această relație. Poate că unii dintre voi doriți să vă îndreptați către ceva creativ, ceva total nou și vă doriți independența. Dar orice veți face, va trebui să decădeți, să vă detașați din acel egoism pentru a încerca să faceți totul în mod natural și este ca și cum te duce valul. De ce? Pentru că asta îți face Ketu, te detașează. Ketu elimină, de fapt, iluzia. Ce este iluzia? Este Rahu, Fata Morgana. Ketu îți testează, de fapt, inteligența ta. Nu ce ai învățat, ce ai studiat, nu informația pe care ai preluat-o de-a lungul timpului, nu studiile sau acumularea unei învățături anume. Nu. Doar inteligența ta, așa cum te-ai născut. Doar inteligența aceea. Nimic mai mult. Deci, vedeți voi, bătrânii, dar și bunicii ne spuneau că degeaba ai 7 universități dacă nu ai una, cea a vieții. Cea a vieții este, de fapt, cea cu care te-ai născut, inteligența ta reală pe care o ai și cât te duce capul în momentul în care este o acțiune la care tu trebuie să acționezi rapid. Asta este. Deci, poate că unii dintre voi vă veți întreba acum,
ce va fi pentru mine mai departe. De ce vorbesc de iluzie? Vreau să vă întrebați singuri. Cine vede în iluzie? Poți fugi de gălăgie? Pentru că e același lucru. E ceva la care e un zgomot foarte mare și nu poți să te concentrezi. Este un fel de a încerca să te izolezi, dar în același timp te provoacă pentru că chiar nu vrei să fii izolat total. De aceea vreau să știți că foarte mulți dintre voi veți deveni dezinteresați de orice noutate, de gadgeturi, Rahu, pentru că Saturn este retrograd și privește către Rahu. Poate că vi se strică unele gadgeturi intenționat, dar pe un Saturn retrograd și cu influența lui Rahu, vă sfătuiesc să nu cumpărați altul nou sau puteți foarte simplu să-l dați la un tehnician, dar va merge greu până va fi reparat. Depinde, în schimb, și de momentul muhurt, momentul în care îl folosiți pentru a găsi un tehnician sau, bineînțeles, a vedea dacă într-adevăr trebuie să cumpărați cu totul altceva. Ceea ce vreau să spun este, cu cât ești mai tăcut, cu atât ești dispus să auzi mai bine și să analizezi. Vreau să știți că acum este momentul când mulți vindecători, cei care vindecă prin energii, cei care vindecă cu puteri la care unii le pot spune de fapt supranaturale, dar au de-a face cu spiritualitatea, se vor detașa de lume, se vor ascunde, mai bine zis, de ochii lumii, pentru că sunt alți ochi care vor să ajungă la ei. Vreau să înțelegeți acum că această conjuncție Ketu-Venus e un fel de a vă spune că nimic nu are valoare mai mare decât sufletul tău atunci când este trezit. Ambiția, victoria, locul suprem în fața unui statut, nu este totul. Mulți oameni vor realiza că și-au dorit să devină cineva doar pentru ca unii să-i vadă sau să fie văzuți. Și în momentul în care Saturn retrogradează, lucrul acesta, de fapt, mai mult îi deranjează. Chiar vreau să vă aduceți aminte ceva foarte simplu, și anume, vedeți voi, Alexandru cel Mare și-a dorit să cucerească lumea, da? Un imperiu, victoria respectivă. Ce a adus până la urmă? Gravarea numelui unde până la urmă nu știi dacă într-o bună zi va fi șters sau dacă lumea își va aduce aminte de tine? Sau ce viață a adus dacă la vârsta de 33 de ani a murit? Deci, ceea ce vrea să vă spună această combinație este că într-o bună zi te vei întreba dacă ceea ce faci acum sau care este scopul tău în această viață. Și cine îți va ține ție minte numele tău? Sau pur și simplu ai fost o umplătură a societății? Și ce vei câștiga în această lume? Ce vei lua cu tine? Poți avea supremație aici, dar nu și în sufletul tău. Poți avea recunoaștere, dar numele tău va fi șters într-o bună zi sau va rămâne acolo undeva unde poate și acolo se va uita. Nu sunt împotriva succesului, ci doar doresc să realizați că sufletul vostru dorește autenticul din voi. Ești recunoscut doar pentru ceva simplu. Și în momentul în care ești tăcut, poți să analizezi.
Astrologia nu este o calculare tehnică, este de fapt sanctuarul inimii tale, autenticul, inocentul, care are opțiuni de a acumula tot ce e mai bun într-o viață. Ceea ce vă doresc vouă este să vedeți unde este situat de fapt Saturn în harta voastră, care va fi impactul acelei retrogradări pentru fiecare în parte pentru voi, pentru că este total diferit de un horoscop general în funcție de planetele pe care voi le aveți și impactul pe care îl aveți. Posibil Saturn să fie în conjuncție cu o anumită planetă, posibil ca distanța de la planeta naturală, acolo unde este în tranzit Saturn, să vă aducă cu totul altceva. Pozițiile malefice, dar și benefice în același moment. Asta nu contează că este un Saturn retrograd. Unii se nasc cu Saturn retrograd și atunci înseamnă că ei revin la mișcarea pe care au avut-o din naștere. Deci, pentru mulți dintre voi este diferit, total diferit. Generalizat sunt doar mișcarea planetelor în funcție de luna voastră, ceea ce nu este de fapt o confirmare la ceea ce se va întâmpla cu adevărat în viața voastră. Lăsați comentariile. Cine dorește o consultație privată, mergeți pe pagina respectivă. Evenimentele și tranzitul respectiv este foarte important pentru a înțelege ce vă așteaptă pe voi mai departe. Iar în funcție de ascendent, vă spun că nu are cum să fie pentru fiecare în parte aceeași energie pe care aș putea să o spun. Și ar fi păcat să amestec ceva generalizat cu individul tu. Pentru că cu siguranță unii dintre voi traversați o anumită dașă, o anumită planetă trece prin viața voastră și cu siguranță unii dintre voi cu un simplu remediu puteți să depășiți absolut tot. Pentru că acestea sunt calcule matematice. Și ar fi păcat să vedeți ceva sau să ascultați ceva care de fapt nu se aplică pentru voi. Cu acestea fiind, vă mulțumesc. Sper să rămâneți în continuare cu mine. Aștept comentariile voastre și vă doresc mult succes, multă răbdare. Și aveți posibilitatea să vizitați, de fapt, și paginile respective pentru că aveți informații extraordinar de importante acolo pentru cei care doresc. Numai bine, la revedere și ne auzim!